Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. A înainta, a progresa, a nu rămâne în același loc este foarte important. Suntem în cartea Esterei și am văzut că împăratul a păstrat ce era mai bun pentru sfârșit. Azi dimineața aș vrea să mă uit la două texte, adică la două texte, poate mai mult, dar mai ales la două texte și să vedem că dacă nu există o schimbare în modul nostru de a gândi, nu vom progresa evident, nu vom progresa foarte mult. Vom avea mici progrese aici, dar nimic semnificativ. Pentru că ca să progresăm în mod semnificativ, trebuie să avem o motivație mare. O motivație puternică. Și aș vrea să citesc despre un om care, pentru că avea o motivație puternică, a refuzat să rămână în acest loc. Ceea ce face să rămâi mult timp în acel loc, în locul unde ești, este lipsa unei motivație extrem de mare. Pentru că împotriva progresului, împotriva creșterii, e foarte puternică. Și atunci, dacă motivația ta nu este extrem de mare, te oprești. Vei fi oprit în drum. Și știi foarte bine despre ce vorbesc. În 2 Împărați, acest 2 Împărați, capitolul 2, versetul 1. Când a voit Domnul să ridice pe Ilie la cer într-un vârtej de vânt, Ilie pleca din Gilgal cu Elisei. Ilie a zis lui Elisei, rămâi aici, te rog, căci Domnul mă trimite până la Betel. Foarte interesant. Rămâi aici, te rog. Vei mereu întâlni forțe care îți spun, rămâi aici. Nu te mișca de aici. Ceea ce este uimitor în acest text este că nu este un demon, nu este diavolul, nu este nu știu ce forță întunericului care îi spune lui Elisei sta pe loc, este chiar stăpânul lui. Care îi spune, rămâne aici. Căci Domnul mă trimite. Dar de obicei erau împreună, dar acum zice, rămâne aici. Există lucruri care, chiar și, cum să spun, în cazul ăsta, chiar și Ilie pune, cum să spun, îi oferă să rămână pe loc. Pentru că dacă trebuie să obțină ce vrea, va trebui să fie foarte determinat. Pentru că dacă Elisei știa că stăpânul lui va fi rapid, stăpânul lui știa că Elisei își dorea ceva. Pentru că mai târziu când ei trec dincolo de Iordan, Ilie îi spune lui Elie, ce vrei să-ți fac înainte să plec? Pentru că știa. Deși știa ce voia ucenicul lui, nu îi oferă ceva la Betel. Dar e gata să-i dea ce vrea când ei vor ajunge dincolo de Iordan, la capăt, la sfârșit. Acolo era gata să-i dea ce era bun. Și dacă ucenicul lui ar fi zis, pe ce bine, foarte bine că nu trebuie să
foarte bine că nu trebuie să meargă cu tine până la Betel, să merg pe drum, pot să stau, să mă odihnesc. Dacă Ilie s-ar fi gândit așa, ar fi pierdut ceva. Dacă Ilie nu s-ar fi dus până la capăt, până la sfârșit cu stăpânul lui, ar fi pierdut un lucru extraordinar de mare. Sunt lucruri care nu poți să le obții decât dacă ai o dorință puternică. Chiar și Domnul Iisus, la un moment dat, când a spus anumite cuvinte și mulți oameni au fost scandalizați, adică dar nu oamenii, chiar ucenici care mergeau după ei. Când a zis, dacă nu beți din sângele meu, nu aveți viață. Când a început să spună asta, Biblia zice, mulți de cei care au crezut cu el au plecat și au rămas cei 12. Dar nu l-auzi pe Domnul Iisus care spune, voi cei 12, vă rog, rămâneți, să nu plecați, ceilalți au plecat, dar voi sunteți cei care sunt mai aproape. Nu le spune asta. Și ce le zice Domnul Iisus? Se uită la ei și zice, și voi, nu vreți să plecați și voi? Nu e așa că e uimitor? Nu le ține cu forță. Nu zice, nu vreți să plecați? Uite, mulți au plecat. Nu vreți și voi să plecați? Sunt unii care cred că faptul că merg la biserică, ei fac un favor lui Dumnezeu. Sau faptul că slujesc, ei fac un favor lui Dumnezeu. Și nu înțeleg de fapt, e Dumnezeu care le face lor un favor. Nu vreți să plecați și voi? I-a zis, unde să plecăm? Căci tu ai cuvintele viața veșnice. Hai să mă întorc la Eli, dar o să mă întorc și la Domnul Iisus și la ucenicii lui. Elisei, de 3 ori o să-i se spună, dacă citești, de 3 ori o să-i se spună, rămâne aici. Și de fiecare dată el va răspunde și va zice, viu este Domnul și viu este sufletul tău, că nu te voi părăsi. Și s-au coborât la Betel. Și când citești tot acest text, vezi un om determinat, un om motivat, un om care refuză să rămână în acel loc. Pentru că știe că nu există doar Betel. Nu există doar Gilgal. Nu există doar Ieron. Și înaintează. Acum, de ce Elisei e așa hotărât? Când zic determinat, de fapt, mai corect, cred, în limba umană, este hotărât. De ce este așa hotărât? Să nu rămână, dar să continue cu stăpânul său. Pentru că el a văzut o perspectivă la ce poate deveni. El a înțeles că poate deveni ca stăpânul lui. Și această perspectivă l-a motivat așa mult că a mers până la capăt. Și când stăpânul lui a zis, ce vrei să-ți fac? El răspunde, la versetul 9, după ce au trecut, Ilie a zis lui Elisei, cere ce vrei să-ți fac înainte să fiu rapid de la tine. Elisei a răspuns, te rog să vină peste mine o îndoită măsură din Duhul tău. Această perspectivă să devine la fel ca stăpânului. Să intri într-un domeniu unde supranaturalul devine o parte din cotidianul lui. Oricum era deja proroc în locul lui Elisei, în locul lui Elie, era deja ales. Dar exista un lucru care știa că el nu avea și care își dorea. Această perspectivă să fie ca stăpânul lui l-a motivat puternic. Orice om care este hotărât, nu există un om hotărât care să nu aibă o perspectivă de viitor care îl atrage.
un atlet hotărât e perspectiva de a câștiga medalia care îl face să alerge sau să se lupte. Și dacă un om hotărât este hotărât pentru că există ceva în viitor, o perspectivă de viitor care îl motivează, un om nehotărât nu are o perspectivă de viitor, cel puțin una foarte puternică. Când Pavel zice alerg, dar nu după vânt. Există un premiu, există o perspectivă de viitor. Și de asta alerg. Și atunci când eu văd un om care nu alergă, sau când văd în viața mea că nu mai alerg, înseamnă că am pierdut o perspectivă de viitor. Am pierdut ceva la care să mă uit, care să mă motiveze, să mă lupt, să dau tot din mine ca să ajung unde trebuie să ajung. Vrem să creștem. Vrem să-L cunoaștem mai mult pe Dumnezeu. Vrem să ne rugăm mai mult. Vrem. Ok. Dar dacă toate aceste lucruri nu sunt susținute de o perspectivă de viitor destul de puternică să ne atragă, toate cele lucruri astea de îmbunătățire așa sunt doar momentan, apoi ne lăsăm. Am pierdut perspectiva noastră. Perspectiva noastră este Hristos în noi, nădejdea slavei. Hai să mă întorc la Domnul Iisus și la ucenici. Este o împrejurare în Scriptură unde Domnul Iisus merge pe ape. Și toată lumea cunoaște, toți creștini cunosc această întâmplare. El merge pe ape, ucenicii sunt speriați, sunt uimiți, nu le recunosc. Există dimensiuni când Dumnezeu lucrează la care nu ești obișnuit. Prima dată s-ar putea să te sperie și să spui e o fantomă. Dar nu e fantomă, e Dumnezeu, doar că nu l-ai experimentat la nivelul respectiv. În fine, Petru este în barcă. Dar când Petru își dă seama că s-ar putea să fie Domnul Iisus care este pe apă, mergând pe apă, Petru vede o perspectivă. Petru zice, dacă e Domnul meu care merge pe apă, pe ape, și eu vreau să merg. Hai să citesc. Matei 14, verset 27. Iisus le-a zis îndată, îndrăzniți, eu sunt, nu vă temeți. Doamne, i-a răspuns Petru, dacă ești tu, poruncește-mi să vin la tine pe ape. Vino, i-a zis Iisus. Petru a coborât din corabie și a început să umble pe ape ca să meargă la Iisus. Petru, când a văzut pe Domnul Iisus pe apă, a zis, și eu vreau. Înseamnă că se poate. Nu doar fantome. Dacă El poate, stăpânul meu, înseamnă că există o posibilitate că și ucenicul lui să fac la fel. Și era destul de motivat să experimenteze asta ca să îndrăznească, să spună, Doamne, dacă ești Tu, poruncește-mi să vin. Și care e răspunsul Domnului Iisus? Pentru unele mod de a gândi care întâlnesc, răspunsul Domnului Iisus ar fi trebuit să fie, Petru, cum îți permiți să spui așa ceva? Eu sunt Dumnezeu, pot să merg pe ape. Tu ești un biet păcătos, stai acolo în corabia. Unele mod de gândire exact așa se exprimă.
Petru, asta e Hristosul. E Fiul unic al lui Dumnezeu. Cine ești tu, biet păcătos, să-ți dorești și tu să mergi pe apă? Ce e asta? Oh, alți parcă îi aud. Petru, pocăiește-te. Asta e mândrie spirituală. Pocăiește-te. Dar Domnul nostru, parcă îl văd că zâmbește și se uită la Petru. Zice, vină. N-are absolut nicio problemă ca ucenicii lui să dorească să facă lucrurile care le face el, chiar dacă sunt supranaturale. Vino. Și Petru a mers pe apă. Azi, de ce zic apă? A mers pe ape. Ei se uitau la Domnul Iisus, nu doar așa ca un fel de tablou la care admir, dar se uitau la el ca un exemplu de urmat. În toate aspectele. Și ce se întâmplă? O să-ți explic un lucru care ți se întâmplă. Care mi se întâmplă, care ni se întâmplă la toți. Când împotrivirea care este în fața ta e mai mare decât motivație din inima ta, nu ai cum să înaintezi. Și dacă motivația din inima ta este doar vreau să fiu un pic mai bun, vreau să mă rog un pic mai mult, vreau să cunosc un pic mai bine Scriptura, e bine, dar nu e o motivație puternică. Știi ce m-a făcut, aveam aproape 16 ani, să citesc toată Biblia întreagă, cap-coadă și numele de la genealogiile lungi care găsesc. Și de ce? O supărare. O revoltă interioară. Am zis, gata, m-am săturat să aud că ăla zice asta, ăsta zice asta, ăsta zice altceva. Zic, știu să citesc, o să citesc eu singur, să văd ce zice Biblia. Și am zis, gata, vreau să citesc tot. Aveam o așa motivație interioară. Dimineața, 3 capitole. La prânz, deși eram la școală, 3 capitole. Seara, 3 capitole. Dacă la prânz n-am reușit 3 capitole, seara, 6 capitole. Dar aveam o revoltă, o supărare, zic, trebuie să citesc toată această carte. Și motivația mea interioară era mai puternică decât obstacole exterioare. Apoi ai bacul anul ăsta, apoi familia ta zice, n-ai cum să înțelegi cartea, tot fel de gânduri pentru a te descuraja. Apoi a fost erau zile unde nu aveam chef să citesc, dar această supărare interioară era mai puternică. Și nu m-am oprit până nu am terminat. Noi nu avem de luptat împotriva carne și sânge. Avem niște inamici invizibili, dar foarte puternice. Dacă motivația noastră nu suntem hotărâți, pentru că avem o perspectivă extraordinar de mare, să fim ca El. Oh, Seigneur, vom fi învins. Nu pentru că Dumnezeu nu este puternic, pentru că motivația noastră e prea slabă. Pentru că suntem caldicei. Nu suntem hotărâți. Nu suntem să zic, ok, sunt în clocot sau sunt rece. Nu, suntem caldicei pe acolo. Un pic aici, îmbunătățim un pic aici. Dar să-mi doresc să fac ce a făcut Iisus. Nu, asta nu. Ok. Atunci o să ai, da, puțin aici, dar există un plafon care nu-l vei depăși. Există un plafon care nu-l vei depăși. Fiecare plafonare, fiecare nivel, pentru a-l depăși, trebuie în tine să ai o motivație mai puternică decât obstacol exterior.
Și motivația noastră ar trebui chiar să fie sursa mântuirii noastre, Domnul Iisus. Dar chiar acest text din Corabie ne arată că majoritatea din ucenici au preferat să-l observe. Ok, super, merge tu pe apă, extraordinar, ne bucurăm, aplaudăm chiar aici. Doar unul a îndrăznit să zic, vreau să fac ce faci tu. Și Domnul Iisus nu s-a supărat. Nu a zis, Petru, știi câte ore m-am rugat eu ca să pot să merg pe apă? Nu, n-a zis asta. A zis doar, vino. Vreau să termin spunând, cum tu îl privești pe Domnul Iisus? Doar ca cineva care să-l admir sau după aceea te admir pentru că e minunat. E minunat, este extraordinar. Dar după aceea admir, spui ca și Petru, extraordinar, Doamne. Dar când vine și mie rândul să fac asta, que Dieu te bénisse.